Ne aflăm la intrarea în comuna Doljești. Cei din zonă o cunosc deja și ne salută cei care trec pe aici. Ne salută pentru că îl văd pe domnul primar, domnul Albert Lungu, primarul comunei Doljești, candidatul PNL pentru funcția de primar al comunei în continuare, pentru că dumnealui are de continuat proiectele pe care le-a început. Dar unul dintre proiectele pentru care a apelat de foarte multe ori la Consiliul Județean și nu s-a rezolvat, motiv pentru care suntem aici și începem reportajul nostru, este acest drum care, după cum vedeți și dumneavoastră, în dreapta domnului primar, în stânga imaginii dumneavoastră, e cam distrus. Bine v-am găsit, domnule primar, pe meleagurile astea frumoase, putem să le spunem, dacă ne uităm, pe un picior de plai, pe o gură de rai, așa, cât e de frumos această zonă cu dealuri minunate. Și vă rugăm să ne spuneți de ce ne-am oprit, sau dumneavoastră de ce ați insistat să ne oprim prima dată aici. Bună ziua, bine ați venit la noi în comună. Într-adevăr, avem o comună frumoasă și va fi din ce în ce mai frumoasă. Eu așa cred și cred că cetățenii comunii Doljești vor fi mândri de comuna noastră. Din păcate, a trebuit să ne oprim aici pentru că suntem pe o zonă de drum județean între localitatea Sagna și Buruienești, o zonă distrusă, într-adevăr. Mie îmi pare rău și cumva sunt frustrat pe chestia asta din cauza că de 3 ani și jumătate de când sunt primar tot am făcut nenumărate adrese către Consiliul Județean, pentru că nu mai este mult de reparat, mai sunt 2 km jumătate. Dar mie mi se pare că efectiv nu s-a vrut, nu s-a dorit cumva, pentru că nu este în regulă sau s-au făcut pe durata acestor 3 ani și jumătate, s-au făcut în jur de 30 ceva de kilometri de asfalt și aici au rămas doar 2 kilometri și ceva și cumva eu cred că nu s-a dorit acest lucru. Mie îmi pare rău că s-a ajuns aici, îmi pare rău că cumva suntem izolați de zona Roman și trebuie să ne rupem mașinile pe drumurile de... Din experiența dumneavoastră, pentru că ați realizat multe investiții legate de infrastructură în comună, cam ce sumă ar trebui să se facă un strat de asfalt sau eventual ce operațiune ar trebui să reabiliteze? Cunoștințele mele, știu că aici este un proiect destul de amplu, dar noi nu ne-am dorit neapărat să finalizeze acest proiect. Noi ne-am dorit măcar să putem circula, ne-am dorit să se poată să se plombeze, să nu mai avem găurile acestea, pentru că știu că proiectul este un proiect destul de amplu. Din ce am înțeles, trebuie făcută o expertiză, încă nu s-a făcut, trebuia făcută de acum 3 ani, nu s-a făcut nici măcar acum. Suma nu e foarte mare, pentru că la un moment dat au venit cetățeni la mine și a spus domn primar, haideți să punem noi bani, cumpărăm, nu știu cât, 10 metri cub de asfalt, plombăm găurile, dar nu ne mai rupem mașinile. Am făcut și această adresă la Consiliul Județean și mi-au transmis că nu se aprobă, nu putem să intervenim pe o lucrare a Consiliului Județean. Aveți speranțe că o nouă echipă care se anunță a veni la conducerea Consiliului Județean, veți avea o colaborare bună și veți reuși să reabilitați acest drum? Cu siguranță, pentru că asta ne și dorim, să avem o conducere cu care noi putem să discutăm, cu care avem certitudinea că o să ne ajute, pentru că până la urmă aici e vorba doar de voință, nu e vorba de bani, pentru că aceste găuri se puteau plomba cu o sumă foarte mică, adică nu era, că eu înțeleg, știu ce înseamnă proiecte, știu ce înseamnă să lucrez la un proiect, dar oamenii trebuie să circule și mai mult decât atât, ei când au venit și au început această lucrare în 2020, eu cred că mai mult au distrus decât au făcut, pentru că dacă lăsau drumul cum era în 2020, acum era în regulă, pentru că problemele majore sunt acolo la podețele pe care ei le-au realizat și n-au finalizat cum trebuia și acolo sunt cele mai mari probleme. Eu cu siguranță cred că domnul George Lazar, cu siguranță va ajunge președinte Consiliului Județean, atunci noi vom colabora și ne va sprijini să putem realiza aceste lucruri minore pentru noi. Haideți să vedem un pic, suntem la unul din locurile foarte afectate. Vedem și noi cum arată drumul.
și poate sensibilizăm autoritățile până la alegeri. Oamenii au o concepție și spun că, știți, înainte de alegeri se pot foarte multe lucruri. Oare la Dolgești, înainte de alegeri, se pot lucruri și să se demonstreze ceva? Că observăm, într-adevăr, că e foarte distrus drumul. Deci așa arată pe toată lungimea drumului până la intersecția cu Sagna. Acum ne aflăm în mașină cu domnul primar Albert Lungu, candidatul PNL pentru funcția de primar al comunei Dolgești. Și am intrat în Buroinești, cred că este primul sat din... Primul sat, din da. Câte sate are comuna, domnul? Patru sate. Din cele patru sate. Da. Și acum dumneavoastră ne duceți pe unde ați reușit să vă puneți amprenta, cum se spune, nu? Da, aici este un proiect pe Angel Saligny. Este un al doilea proiect pe care acum îl finalizăm. Este o stradă aici, suntem pe o stradă unde am avut foarte mari emoții. A fost un proiect care a avut fel și fel de probleme. De la proiectare și până la implementare a fost foarte greu. Firma de care trebuia să-l execute, după un an de zile mi-a transmis că nu se încadrează financiar. A trebuit să refacem licitația, a trebuit, dar spre norocul nostru, că avem și un dram de noroc, a câștigat o firmă serioasă, după cum se vede și lucrările sunt de calitate, chiar dacă anumiți cărcotaj mai văd o piatră, nu știu unde mai văd. Ce suprafață ați reușit să asfaltați, domnule primar? În mandatul acesta, în 3 ani jumătate, am avut 3 proiecte de asfaltare, în jur de 26 de kilometri. Dintr-o rețea de drumuri de 40 de kilometri, din care 9 kilometri drum județean. Asta înseamnă că drumuri comunale în jur de 31 de kilometri, eu am asfaltat 26. Și asta e mândria dumneavoastră. Ați reușit să scoateți din noroi, cum se spune, exact satele comunei. Putem spune, probabil, pe bună dreptate, că erau majoritatea pietruite sau o parte chiar din pământ. Și o parte din ele chiar din pământ și să știți că noi din asta trăim, noi primarii cu asta ne încărcăm, cu asta, cu realizările, pentru că, după cum știți, ca primar nu este simplu, dar ne încărcăm bateriile cu proiectele pe care noi le realizăm. Și vă mai încărcați bateriile cu mulțumirile oamenilor din sat, care sigur, probabil vă întâlniți când mergeți diferite zone și îi spun mulțumim, domnul primar, că acum arată altfel și putem ieși din casă să nu ne murdărim și să mergem pe asfalt. De multe ori Nu trebuie neapărat să ne mulțumească, să ne spună, dar privirea lor e de ajuns să ne dăm seama. Îi simțim altfel, pentru că în momentul în care am intrat primar, se simțea presiunea asupra oamenilor, se simțea neplăcerile lor, și adică oamenii se vedeau că erau mult. Acum sunt mai dezinvolți, mai dezghețați, îi văd, se simt lucrurile astea. Ne întâlnim la biserică. Deci aici ne aflăm în Buruienești, n-am ieșit încă, da, nu? Aici suntem pe această stradă, face parte din primul proiect pe Angel Saligny pe care l-am făcut, dar vreau să vă duc acum pe o stradă unde, sincer să vă spun, nici eu n-am sperat că o să reușesc, dar uite că am reușit. Un proiect pe Compania Națională de Investiții, un drum unde aici vreau să vă spun că era a fost zona cea mai defavorizată din comună. Aici săracii oameni veneau la biserică cu 2 rânduri de încălțări când ploua și era foarte. Și acum arată într-un fel. Ați luat în calcul și infrastructura de apă și canalizare pe aceste străzi refăcute ca să fie reabilitată sau ca perspectivă să puteți acționa fără să distrugeți Pe toate străzile pe care noi le-am asfaltat, după cum știți, pe Angel Saligny, nu vă permite, da, finanțare dacă nu aveam apă și canal. Avem apă și canal pe și asfalt pe aproximativ 95% din comună.
avem utilități pe aproximativ 95% din comună. Aici vreau să vă spun că era un drum, abia trecea o căruță și acum arată cum ar trebui să arate de foarte mult timp. Deci aici este punctul în care dumneavoastră vreți să menționați realizarea maximă. Da. Are un nume, zona? Cum spun popular cei de aici localnici? Știu că la țară se obișnuiește în mediul rural să se dea denumiri dintre astea populare în zonă. Dealul lui da, X... Aici, pe, cum îi spuneau bătrânii, pe Niriuț, e o zonă frumoasă. Eu dacă mi-aș face astăzi o casă, aici mi-aș face, după cum vedeți, se vede foarte frumos. E o zonă frumoasă. Da, este minunat. Sunt toate utilitățile. Observ că aveți și containere pentru colectare a deșeurilor. Aveți salubrizarea pusă la punct în localitate? Avem salubrizarea pusă la punct, dar cred că aici este punctul pe care eu nu am reușit, și nu numai eu, toți primarii avem o problemă cu salubrizarea. Se cheltuie foarte mulți bani pe salubrizare, încasăm foarte puțin, dar va trebui să, nu știu, poate cu timpul, să vedem cum o să gestionăm acest serviciu, pentru că nu sunt mulțumit de el. Suntem la Biserica Sfânta Treime din Dolcești și, bineînțeles, alături de domnul primar. De ce ne-am oprit aici, domnul primar? Pentru că este o stradă în dezvoltare, este un începutul unui proiect pentru piste de biciclete și rigole betonate. Bună ziua! Să rămână! Bună ziua! Aici avem mai multe lucrări. Trebuie să finalizăm cu asfaltul, trebuie să finalizăm cu pista de biciclete și mai încolo avem și școala, acolo unde avem și o sală de sport în lucru, adică lucrările sunt foarte multe aici. Observăm în plan îndepărtat o construcție nouă, domnul primar, și dacă venim un pic spre locul unde este construcția, e vorba de școala din Dolgești, bănuiesc, da. Și are și o denumire, țin minte eu, ca cu nume de profesor. De... Acum aparține de școala Gheorghe Patrașcu Burienești. Am înțeles, acolo este centru da. Bugetar. Da. Spuneți-ne, de ce ați insistat să ne oprim aici la acest obiectiv? Aș fi vrut ca cetățenii să vadă că mai avem un proiect aici la care se lucrează, pentru că toată comuna sunt șantiere. Este un proiect, o sală de sport școlară, de care sunt mândru, pentru că foarte mulți au încercat să facă acest proiect, dar puțini au reușit să realizeze. Mă bucur și sunt mândru de această lucrare. Va fi un plus valoare pentru comunitate și, cum îmi place mie să spun, și de mișcare, pentru că aici se vor desfășura activități sportive și sportul, după cum știți, este binevenit. Câți copii vor beneficia de această sală de sport? În toată comuna avem 540 de copii, dar aici nu este vorba doar despre copii. Cred că vor beneficia toți cetățenii. Va fi deschisă și publicului larg, care vrea să facă mișcare, diferite competiții. Da, diferite competiții. O să avem, eu zic că va fi utilă pentru toți cetățenii din comună.